Vă salut, dragi prieteni! Haideți să vă prezentăm o frumoasă bestie. Este vorba de un X6 nou care a venit pentru o protecție ceramică la exterior de la System X, folie de protecție faruri, hai Ati, te rog, folie de protecție pe stâlpii lucioși, folie de protecție în zona alveolelor, trebuie să-i punem folie de protecție pe display, după cum bine vedeți este folia cea nouă. La interior trebuie să degresăm și să aplicăm protecție ceramică pe tapiseria din piele, inclusiv Smart Fabric pe mochetă. Haideți! Aici, la fel, pe aceste setting lucioase va trebui să punem folie de protecție, inclusiv pe stopuri. Este o mașină destul de nouă, de fapt este nou-nouță. Pentru cei care tot timpul comentați, ba una, ba alta, că de ce nouă, că de ce nu știu ce, că nu știu cum. Bun, ideea este în felul următor. Clientul vrea să-și protejeze cât mai bine lacul și a optat pentru o variantă de protecție ceramică. Bineînțeles că există și varianta de protecție cu folie PPF, dar vorbim de cu totul și cu totul altceva. Sunt două protecții diferite, atât financiar cât și mecanic, ca să-i spun așa. Deci fiecare om optează pentru ceea ce își dorește. Vă salut, țineți aproape!